Bună seara! Ghini, ne aflăm la un altă moabete, tora seara. Vasa zbrâm cu un ficior se jucă fotbal profesionist, tubana lui, până când o acăță pe calea antrenoratului, un ficior de București, multuitru, și să-i zicem bună seara al Daniel Gheorghe, mas miavdă. Bună seara, bună seara! Salut, Dani, salut! Bună seara! Mi hârsesc cu multul că va să avem o bete este, că mini-hiu de pasionat de fotbal și tot ne reușește să am oabesc cu oameni care fură tu fenomen. Va să vrem mai multe tora seara de tuți înseamnă fenomenul ăsta fotbal, cum îl vezi tine și se adrași tu el. Ma tu a hurhită, voi să, cum adrăm de aradă cu toți oaspeții avem, voi ne dăți țiștii tine de fumea ta armânească, de acurii suntu, de la mamă ta, de la fentu, ma să știi de-o vinere, din Dobrogea, din afară, din Balcani, ma largul de apoaia, țiștii tine de soia ta. Da. Bună seara, în primul rând. Ghini Vaflai. Păi, tata este, noi him de soial Gheorghe, minte al ioianilor, înțelegi că să numeau. Maia mea, mai al tata, este de-al becainilor. Tata e ini de Ceamurlia. La mine toți pupâinii viniră de la Vârgari și din partea al mama și din partea al tata. Și soia al mama este soia al Bușu. Al Bușu, fratele al mama este Stelică Bușu, renumit Stelică Bușu. Unchiul al ei este Hrista Lupci. Adică inim dintr-o familie de artiști. Chiar și verișoara mea din partea al tata cu Elena. Da, cu Elena Gheorghe, că e verișoara mea din gradul al doilea. La voi sacâță este cu cântatul sau mai soia? Doar la ea. Nici la mine, nici la sora mea Maria nu sacâță. N-avem talent. Nu putea la toți. Da, mult umșat. Erai văroară de o vineră a tăi, din Balcan, din Vârgărie? Erai văroară pe acolo? Ca noară, nu fui nici de Vârgărie, nici tata ini de Ceamulia de jos, mama ini de Tulcea, de Hagilarea, scuze, din partea țea din Tulcea, dar eu nu fui ca noară nici măcar la părinți, nu mai zic la pupâini, pentru că mama se mutau ani, se pare, când avea 2-3 ani, tata tu la fel. 5-6 ani mutară din București și eu practic n-avui pupâini la țară, la mine tu fură în București, chiar eu fui crescut de Dada și cu mine și cu sora mea, și cu Maria Dada și de în casă și la mine paplu din partea al tata era cu drumurile, cu școala și cu antrenamentele. Fiecare avea sarcini. Păi să știi că este niloașă întrebarea, dar Ghini căută-se singur. Asta era întrebarea, vreau că întreb eu Criscuș, mai Criscuș București. București crescui București și a avut și norocul ca pupâinii și adă foarte aproape de mine. Dada și dea la 10 minute și papul la 15-20. Și atunci întrebarea logică este, a învățat și armânește cu ei, cu pupâinii? Sau da, eu ca să zic unul să mai și arădem, la mine, eu dacă fui crescut, la mine mama cu tata munceau dimineața până seara, eu dacă eram crescut de Dada și toate drumurile, când eu eram mic, le dădeam numai cu paplu, când unizeam ei, cu mine, Dada niciodată, nici nu știu, Dumnezeu să ierte, nu știu dacă știa foarte bine românește, cu mine doar, și noi în casă, doar armânește zbărăm. Și eu, practic, dacă vrei să mi crezi, românește am învățat în parc. Eu când unizeam afară, când eram mic, zburam în armânește, zburam copii, ei ne răspundeau în românește, nu știu cum ne înțelegeam, dar eu, practic, românește zburam în parc. Din mic, pe mine mi-a de la colegiul german, la kindergarten, era înainte, eu adrai colegiul german Goethe, adrai germană și, practic, din mic am învățat 3 limbi străine în același timp. Am învățat germană, română și armânește, iar le-am învățat tutti de Arad. Da, mult umșata este și important iniți că Ahurhescu să-ți vrească mai multe limbi, știi? Că apoi ați inima lișor. Păi clar, ea îi vine lișor și că multă lume mă întreabă cum putui să înveți cel puțin germana, că este o limbă foarte grea, dar la mine, dacă fui din mic, crescui cu ea,
Aia cumva mi se pare normal. Mi se pare că, adică părinții atât mi îndoiesc că ei în drumare adrar un lucru mult bun, că să fulișor din eu. Adrar, uite că ei mereu dățeau când eram eu mic, mereu a zburăsc cu și engleză, dar nu a zburăsc cu adică nu a zburăsc cu la perfecție și ei mereu au avut chestia este din Gheț și Ania și Ali Marii, ne dățeau că trebuie să-i depășim pe ei, dacă ei ajuns ceva, noi trebuie să-i peste ei și mereu, cel puțin când eram mic, să zici, pe limbile străine ne spărgeau și cu meditațiile și cu învățatul, cu limbi străine, chiar mereu engleză și germană. Am încercat și franceză, să zic sincer, dar ea nu ne plăcut franceza aici. Aici, adrai 3 ani din franceză, Andrei, și nu, 3 ani din franceză, Andrei, și nu știu să zic una propoziție. Când erați mici, când erai tine, că Maria este mai mică ca tine, în afară de soi, aveai și alți soți armâni cu care să sprăsă așa, adică nu știu. N-a zburit în afară de soi la mine. Eu crescut cel mai mult cu verișoarele mele, fetele al Stelică Bușu, cu Tania și cu Steliana. Eu cu ele crescui. Ele erau practic, până să apară Maria, ele erau surorile mele. Nu prea voi, eu voi de-apoi când a început și joc fotbal, am toată lumea îi dăți mache, de la Chihiu Macedon, toți mi știu de mache pe mine. Și de-apoi eu la Hagi bine l-a pe Ianis Hagi, care, că dau dintr-una în alta Hagi, pe noi când ne oprea, că pe mine mi-a luat de vreme la echipa mare la el când a ajuns și la Hagi, când vrea să ne ceartă sau vrea să ne zică câțiva în timpul antrenamentului și Ania și Alianis, când oprea antrenamentul, de față cu toată lumea, nu conta că era staff, că erau jucători, ne certa sau ne-a zburat doar în armânești. Deci el, de față cu toată lumea, niciodată nu ne zițiva în Mucana. Mereu în armânești, deci cu Ianis, cu Gică Hagi și mai avui un coleg tot la Hagi de-al Babu Răzvan, tot generații cu mine 95 și el era... Ei fui mai apropiat, ca și macedoni. Cum vă duchirea este? Cât erai tine până să ajungi la seniore și când erai 14, 15, 12 ani, cum te vedeau alanță soți mucani, că aveți mulți soți mucani și protavasați vând apoi aia și ocuri și fotbalul, vreau să zic ca și din copilărie, 10 ani, 12, 13, cum te duceau alanță care când știau că să ziceau mache, când o zbrea, ți minduiau ei că te antribau, Exact. Păi ștora. Eu dacă zburăsc cu Oriu, eu dacă zburăsc cu mama, cu tata, dacă zburăsc la telefon, tot în armânește zburăsc și cu sormea, cu toată lumea. Toată lumea în primă fază, toți cred că e moldovean. La început toți au un blackout așa și ne zic avdu ca zburăsc cu altfel și adarul în pauză toată lumea ca să-mi avdă ți zic și după imediat după ți-ai telefonul sau după ți-a zburăsc mi-a întrebau imediat ți limba zburăi. La mine fu cumva, tu soția mei care erau acasă, eu dacă marea majoritate au cățau pitat acasă, eu dacă zburam cu ea în armânești, știi, ei din Icți, dacă noi ne cunoscum din Icți, vine la mine din Icți în casă, poate la început li se păru, știi, prima jumătate de oră li se pare ciudat și după aia s-o obișnuire. Adică eu am foarte mulți soți care când mi-a sună, mi-a întreabă ți-adar, nu mi-a întreabă ce faci în românește. Am foarte mulți soți mucani care așa ar rămas cu ei. Da, am știat, că Titinisescu Niheam, adică e ca o onoare și că tu zic și pe armânește limba ta. Avuși văroară, nu știu, cripări, adică duchiși văroară în moment când erai tinimanic că alanță te mutreau rău în sensul negativ, că hi altceva? Niciodată. Adică mă te întreb, că niscând tu Balcani avură chestia asta, știi? Ghini și tu cu Stanța erau niscând lucruri peorative la armâni, știi? Că erau mulți și mai adrau și probleme, că băți. Nu, canuară, să știi că canuară, n-au voi. Nu au canuară crip. N-au voi. Știi, țânțare, știi cum zic. Canuară. Și oricum eu să știi, eu fui un tip care eu fui foarte liniștit de fel. Pe mine eu am o grămadă de soți, poate știi, și toată lumea cred că avem, care când erau niți și mai erau înjurați, nu știu, de mami, de nu știu aveau cripări, știi, adică erau de ții că erau foarte agresivi, deveneau agresivi. Eu nu prea voi chestiile astea, pe mine nu prea mi interesa niciodată, știi, adică
poate unii vrură să bă răutăcioși cu mine, dar nici măcar nu-i băgai în seamă. Crede-mi că nu... Este tihea ta că fușea și ca om. Da, eu aș fi fui ca om. Aș fi fui ca om și nici la fel. Da, e îmșeată, este că nu a avut și că alții mai avut. Și alții ar mâine drară clipăr la alții, mai și ei avut. Da, vreau să întreb, na, și Dumnezeu iubânăm. Vreau să întreb cum diuvrerea este de fotbal și maca te minduiși când erai mic să dar și altul ceva. Cum a hurhi vrerea? Deci, cum să curchească? Eu, tata este antrenor, cred că are 20 și aproape 30 de ani de antrenorat, tot de fotbal, jucă și el fotbal la Sportul Studențesc, în generația țea Proluceafărul Sportul Studențesc, fu și el coleg cu Gică Hagi, în aceeași echipă la juniori. Cumva îți dai seama, eu crescui cu sportul, cu fotbalul. Eu fui firea mai sportivă din familie, sora mea fu firea mai intelectuală. Eu mi duci mai mult spre tata, sora mea îți mai mult spre mama. Sora mea de toate sporturile din lumea este, de la echitație la țivritini, nu s-a cât să țiva de ea, absolut nimic. Dar în schimb, dacă o lași o lună de zile și citească, o lună de zile nu se mișcă din cărți. Eu fui pe partea lantă. Pe mine, mama mea lăga să ne dar pe Emily și să înveți, dar în schimb, dacă mi-a lăsat o lună de zile cu mingea la cicior, din nic n-a avut nicio... Este o pasiunea mea și este în continuare. Nu mi ved țiva să dar nimic altceva în afară de fotbal. Deci care vă zic că cumva startul așa fu de la Fentu. Da, clar de la tata, de nic mi lua cu el când nu mai putea da așa de cu mine sau s-a întâmplat ceva, el era singurul care putea să-mi ia cu el pe teren, la antrenamente și să dai seama, de nic eu fui în mediul estul. Și întrebarea logică este, eu a hurhiș. Eu fotbalul, tata nu vreau ca anuară să-mi aibă ca antrenor. A avut o perioadă scurtă, vreo un an jumate, 2 ani, în care ne băgă cumva bazile, știi, cum îți dă-ți ABC-ul fotbalului, dar pe mine din mic mi dea de la Cornel Jurcă. Nu știu dacă ați văzut de el, este unul dintre cei mai mari antrenori de copii și juniori din istoria României, cred că de el la Centrul Sportului Studențesc și el atunci, pe vremea țea, sportul era ca echipa națională, era o pepinieră foarte bună și dea de sute de jucători spre echipa mare, spre Liga 1, Cornel Jurcă. Și atunci s-a început fotbalul, dacă nu mi-am înșel și dacă țin ghinii minte, de la 90 ani, cam așitora în ziua de azi s-a început fotbalul de la 3 ani. Nici n-apucă să le da scute clumpadi că îi aduc la fotbal. Ninti nu s-a dragi, Ninti la 90 ani s-a apucau și eu având vreo 6 ani, pe mine tata mi-a dat de la Cornel Jurcă, care avea grupa din 92 și eu eram 95, că nu exista nici grupă pentru mine. Nu era. Și Adrian Coaței cu 3 ani mai mări și așa a început la sportul cu Cornel Jurcă. Și după știu că jucași Steaua, nu? La juniori. Da. După aia tata a primit o ofertă să fie șeful centrului de copii și juniori la Steaua. Avea adrat atunci Țiari Tora Hagi la Constanța, avea adrat el atunci la Steaua. Cred că de la grupa 89, dacă nu mi-am înșel, până la 96 eram campion la absolut toate grupele. Aveam cea mai bună pepinieră din țară. Noi cu Dinamo ne băteam în general, cu Dinamo București. Și atunci îți dai seama, când plecă el la Steaua, eu mică eram mic, nu prea conta fotbalul în momentul, adică nu conta aici, nu că nu prea conta, dar mi duci eu la Steaua, el era tot ziua acolo, îți dai seama că mi duci după el. Da. Și tine știu că jucași tu Youth League. Youth League jucași când era la FCSB sau când ajunsești la Viitor? Da, eu ajung și eu nou Youth League, Youth League este la Under 19. Este la Under 18, Under 19. Eram mai mare, da. Eu la 15 ani, atunci când își certă Becali cu Steaua, cu Armata, Chiru Ghencea, Ștuțifu, atunci trebuia eram la vârsta, eu puteam semnez contractul cu Steaua. Era haos în perioada aceea la Steaua și fix atunci eu plecai la Hagi. Nu cred că aveam împlinit 16 ani, nu știu dacă împlini, cam pe la 16 ani plecai la Hagi. Eu la Steaua apucă Leo Strizu, mi debută la 15 ani în Liga 2.
la Steaua 2, era Steaua 2 atunci în Liga 2 și Ilie Stan mi-avea luat la echipa mare 2 săptămâni la Mogoșa, eu jucai și 2 meciuri amicale la echipa mare și după aia, imediat după cantonamentul ățel, plecai la Constanța. Plecai la Hagi și eu la Youth League, noi câștigăm, sezonul ățel, noi câștigăm 3 ani la rând titlul de campion național la juniori, la Hagi și în ultimul an când o câștigai pe țară, fu primul an de Youth League. Atunci se implementă chestia asta la UEFA. De exemplu, oamenii Youth Liga Estul este Liga Campionilor. Exact. Eu fui prima generație. Noi fum debutanții de la Liga Campionilor, doar că tora s-a schimbat regulile. Atunci, în primul an, toate echipele care erau în grupele Champions League trebuia să aducă juniorii grupelor respective, adică echipelor respective, trebuia să îți ducă și alii în Champions League. Dar nu era corect, că noi la Hagi câștigam de 3 ani de zile, câștigam campionatul și Steaua fiind în grupele Champions League, trebuia să ia echipa Stelei să ducă mai departe în Youth League și noi în sezonul ățel îi bătum în tur, ori retur, nu mai știu, îi dea din 7-2, era 5-0 la pauză. Ca să dai seama, era o diferență destul de mare între noi și ei. Și după aia ne asim la Hagi vrut imediat după ce câștigăm campionatul, a avut una discuție cu ei de la Steaua și el vrut să ne trimită tot lotul cu antrenor, cu Cristi Cămui, care l-a avut la junior toată perioada junioratului la Hagi, Pierre l-a avut și la echipa a doua. Și atunci nu știu ce s-a întâmplat, dar Steaua, din toată lista aceea de 18 jucători plus antrenor, Steaua alese doar 6. Cățe, nu pot să răspund la întrebare, eu fui printre cei 6 care ne alese, eu și Mitriță. Uite că mai ajuns un care, Nica joacă și Mitriță, fum printre ei. Ne dea din împrumut un an de zile cu clauză, dacă nu ne calificăm din grupii, se poate să ne ia după 6 luni. Înțelegi? Și după aia noi jucam în ziua, noi atunci jucăm cu Schalke, Basel și Chelsea. Eu la Chelsea juca Ache, ca să dai seama, la Schalke juca Goretzka și cu Sané, adică jucai contra lor atunci în Youth League. Și adrăm și 5 puncte. Butum Baselul, adrăm egal cu Basel și adrăm și un egal cu Schalke. În rest, Chelsea era fenomenal. Chelsea n-aveai cum să te atinzi de ei. Și Schalke ne bătun primul meci din Youth League. Noi semnăm azi cu Steaua și mâine plecăm la Gelsenkirchen, în Germania. Adică eu îi știam pe de la Steaua, că eu de acolo ineam. Dar colegii mei de la Hagi nici nu știau, adică n-aveam... Noi ne întâlnim acolo, practic, știi, primul meci, nu era mare, mai ales când intră Sané pe teren, nu-ți imaginezi ce putu să ne dar 90 de minute. Da, bun jucător. Bun. Da. Și după aia, după ce BTC este chirolul cu Youth League, te turnași înapoi la Viitorul? Da, ne turnăm toți. Toți ne turnăm înapoi la Viitorul, doar Târnovan Armasi mi se pare atunci direct. Nu știu dacă s-a întors și plecă după 6 luni. Eu cred că Armasi din prima Armasi la Steaua. Târnovan Alexandru fu singurul care Armasi. Și tu jucă fotbal și el, Miham? Jucă, debută și la Steaua. Noi avem generații foarte bune. Foarte bune. Da, păi vreau să te întreba și cam ții jucători de ăsta care ajunseră în divizia cu care fușa și cu care jucași, Mitriță, dacă vrei să iau cu care jucai... care ajunseră mai mări. Păi, noi asta voi zic, dacă voi să iau pe cei mai mări cu care jucai, care pentru mine este fără de unde cei mai buni jucători pe care îi vizui vreodată în antrenament și au avut plăcerea să mă întâlnesc cu ei, fură Cernat cu Alibec și Șcudică, eu acățai și pe Ghionea, și pe Cârstocea, pe Vâtcă, acățai mulți la Steaua și pe Mamele. La Viitorul, da, Pituția, că aici ați Boroscu de Viitorul, nu când mi-l pe mine la Steaua, ați Boroscu de Viitorul și din aici se care rămas rănau. Tănase, Mitriță, erau generația ta. Până Cicăldău, Răzvan Marin, Ianis Hagi, Coman. Exact, generațiile mai bune al Hagi. Da, Iancu, cele mai bune generații noi avem, generația 94, 95 și 97, 98, noi fum împreună, noi crescum împreună din Niț. Și știu că aveai ajuns și la loturile naționale de junior, nu? Minduiesc că mulți de la Viitorul, voi erați campioni, ajungeați.
Da, ajungeam. Prima oară eram mica la Steaua când ajung și prima oară la juniori. Eu la 13 ani, când o să aveau odată primele selecționate, pe mine mi băgă cu Păun de la CFR Cluj, care A, tot Păun joacă în Israel. care joacă în Păun Israel. Adrian. Da. Adrian, Pe mine cu el și cu Șerban Daniel, de la Dinamo, care a avut problema cu sportul, care nu știu din dacă... contractul. Da. Pe noi, primul nostru cantonament, pe mine cu ei doi mi băgară în cameră. Și de atunci a rămasim cei mai buni prieteni și în ziua de azi. Nu trece săptămâna să ne zburăm. Și noi și Zoom, eu cu Păunș cu Șerban până la 18 ani, cât timp fui pe la echipa națională, numai noi trei de mâncare. Ți se părură mai greale meciurile când unizeai, respectând categoria de vârstă, când unizeai la echipa națională, când aveați meciuri internaționale față de meciurile de la club? Ca nivel, Da. voi zic. Nu există termen de comparație. Cred că este problema noastră și problema jucătorilor din ziua de azi de la Hagi, că uite, cadrăm cam greu față în afară. Hagi, din păcate, este singura academie din țara este. Cum Ninti era Steaua, știi, când să zici, când eram mic, care efectiv jucam singuri. Și este era cea mai mare problemă, pentru că noi, având un fotbal ofensiv și având unii dintre cei mai buni copii din țară și aveam cea mai bună echipă din țară, noi cam în toate meciurile dominam și atacam în continuu. Eram foarte ofensivi. Dar apoi te duceai la echipa națională, de Germania nu mai puteai să atați. Și problema noastră era când nu aveam mingea. Nu mai știam să adrăm când nu aveam mingea. Că noi dacă în țară mereu Că nu jucam aveați cu mingea meciuri la tare în 5 ori, țară. Yeah. da, cam asta era problema, să zici, când o dea eu jucai cu mai mulți, uite, El Hadadi, care a fost la Barcelona, din pepiniera Barcelonei, să zici, Sané, Ache, Goretzka și mulți alții cu care mai jucai, sunt la alt nivel. Sunt atât de buni pe ambele fazii și cred că asta dar diferența între ei și noi. Sunt foarte bine instruiți pe ambele fazii. Noi, din păcate, suntem instruiți doar pe faza ofensivă. La Hagi debuta și la echipa mare, tu vă joc, nu știu, campionat, cupă, ceva? În cupă, da. În cupă jucai la Hagi, în campionat fui de câteva ori fui pe bancă, nu mi debută, dar fui în lot la Liga 1. Și atâtea meciuri, adică la echipa mare jucai, pe mine mi-l nu știu dacă aveam împlinit 17 ani când mi-l prima oară la echipa mare și de atunci a rămas doar acolo, pe mine mi trimitea la meciuri doar la junior și după când o rădră echipa a doua în Liga 4 și în Liga 3, chiar pe mine mi-avea băgată capitan, dar nițeam doar la jocuri, nu mi-a antrenam cu ei. Eu mi-a antrenat numai și numai cu Hagi. Era greu la Liga 3? Era mai tare? Primele 6 luni, să știi că ne trimitea Hagi câte 8-9 jucători de la echipa mare. Era Gavra, era Vână, era Puțanu, era Vaștag, era Kevin Boli, care, uite, tora iară e la Faru, care fu pe la CFR Cluj. Michel Ricu, uite, stai că mai uitai un macedon care jucai. Michel Ricu, ne trimitea mulți și noi venind de la echipa mare, având mereu, el ne luam fiecare marți sau miercuri, ne lua cât un meci amical cu Liga 2. Înțeles? În weekend, când jucam cu Liga 3, era mai simplu, totuși, mai ales la meciurile de acasă, li dominam copios. Problema fu în retur, când s-a axat doar pe copii, mi mai ținut doar pe mine, pe Vână, și nu mai știu pe care zis că eram mamări, bine, aveam 19 ani, gândea-te, adică este însemna mamări. Și după aia vine generația 97-98 și a început să joacă la Liga 3, jucători foarte talentați care, uite, ca drept dovadă ajunseră, ca Manea, ca Cicăldău, ca Cristiene, Coman, Ciobanu, Cârnat și care mai era prea acolo, la 98-97, dar ei aveau 16 ani. Și să dai seama, de dai la Liga 3, de dai de oameni maturi în adevăratul sens al cuvântului și era destul de greu, adică cel puțin în meciurile din deplasare era foarte greu, că erau foarte agresivi. Și noi eram o echipă de puștani, de copii. Avem și dau întrebări. Pântora. Zice Vasil Costov, zice bună seara, că care este idolul tău de fotbal? În cliniciune. Idolul meu de fotbal și dui 6 ani cu el în vestiar și îi fiu recunoscător pentru toți. Care eu nu Hagi Azburam. Hagi este clar și dui 6 ani cu el. Nu numai că este armând al nostru, nu are nicio legătură, dar chiar dacă poate n-adrai
paslu cu adevărat în fotbalul mare. Fui acolo 6 ani, dar tora pe partea pe care o luai cu antrenoratul, cred că 90% la ți ajuns și hiui se datorează lui. Pentru că tu ți înveți tora teoretic sau ți-ar trebui să înveți teoretic, eu le adrai ani de zile practic pe teren. Cu el, cu Hagi, adrai, dacă te duci în heamă mintea, după ți șezi 2-3 ani la Hagi, orice jucător poate să ia licența de antrenor. Măcă fotbal pe pâine. 24 din 24. Și ca și pentru mine, eu mi-apucai aceia, am început să-mi placă fotbalul când eram mic datorită Ronaldinho. Pentru mine fu idolul meu și Barcelona este echipa mea preferată și după aia clar Messi. Nu este niciun dubiu. Flori Costean întreabă, cum zice pe germană și armânești, ți unzești? Ți unzești zid gutaus. Zid gutaus. Vezi, Florii mea. Și mai avem o întrebare de la Constantin Fara legată de Lucescu și cu Minduescu că tânează tu gârții, este armân poate de și care tânează tu gârții, ne întreabă de Lucescu și de Pauc, de Lucescu și de Pauc, Salonic. De Lucescu și Pauc, Lucescu fu colegul al tata. Ei sunt furu colegi din Iț, să știu de foarte mult timp. Eu la Mircea Lucescu, noi fum invitați, chiar generația mea din 95, că acolo știi cât îți că jucai contra El Hadadi. Mircea Lucescu, când era la Shakhtyor Donetsk, aderă un turneu de cele mai bune 8 echipe din lume, cel puțin ca nume, adică vine de echipe ca Manchester City, ca Barcelona, Shakhtyor Donetsk. Și el fiind român, îl știți tu pe Mircea Lucescu, că este român jet pe jet, îl chemă 7 echipe de cluburi pe care ți le enumerai și plus echipa națională a României. Eu ne dusem acolo, îi cunoscui personal. Care v-a zis că știi și Răzvan Lucescu. Da, îi știu. Pentru mine din punctul meu de vedere, sunt doi oameni care tot la fel măcă fotbal pe pâine. După ți te-a lăsat, v-a zis cât te-a lăsat de fotbal la un moment dat, a câța și calea este a antrenoratului. Da. Tine lipsești Pimsifentul, Minduiștini singur, cum luași decizia, pofasa este să te lași de fotbal și te acasă de antrenorat? Să știi că a mei ca nu ar, știi că ziceam că adrei grădinița germană. La mine de când eu eram mic, pe mine a noastră, de fapt, că și la mine și la sora mea, ne-a lăsat să decidem singuri. Pe mine de atunci aveam 2 ani și ceva și mi-a întrebat tata dacă voi să-mi duc la școala germană sau dacă voi să-mi duc vis-a-vis la grădiniță. Să dai seama, ți gândeam eu sau ți puteam eu să gândesc la vârsta aia. Ca nu arunit să rețiva și când mi-a lăsat de fotbal, n-a avut absolut nimic de spus sau de adăugat. Zice, dacă este decizia ta foarte genie, cred că cumva, nu știu, o moștenii, cred că tu de la tata. El tot, mi uit și la el și tora, cu cât trec ani și de mai mult pe teren, cu atât parcă nu poate să îmbătrânească. Adică este îi place să dar, ne dă seama că și ania este... El întinerește, nu ușești. Da, nu ușești, întinerește. Adică eu fer convins că dacă mâinii n-ar mai exista fotbalul, cred că ar îmbătrâni într-un an de zile, ar îmbătrâni cât 10. Pentru că este îi place să dară. Și adă pe teren tot ziua, la mine eu din nic să și zui pe teren. Și imediat după ce mi-a lăsat de fotbal, el cu Petre Marin și cu Ghionea, foștii fotbaliști de la Steaua, au o școală de fotbal în București, care a ajuns una dintre, că toată lumea ne numește tot Academia de fotbal, dar noi nu him Academie, noi him o școală de fotbal pur și simplu, dar avem copii foarte, foarte bine instruiți și la majoritatea grupelor him campioni. Și imediat după ce mi-a lăsat, eu fiind terminat atunci și carnetul de antrenori, practica o adram cumva la ei. Și atunci Petre Marin zisi, bă, dar nu vrei zin cu noi, dacă tu ting tu zoa la practică, la țea, dar nu vrei să începi un grup să antrenezi? Și mi-a căță. Îi plac foarte mult copiii, eu nebunit după ei și... Ții școală cum e numai la școala de antrenori, ți-o adragi?
Ioan Kunz Germănescu. Ninte este era școala postliceală, ca să iei carnet de antrenor, îți trebuie 5 ani de studii, de facultate plus master, ca să da carnet de antrenor, dar în specializarea fotbal, sau să adari postliceala este, Ioan Kunz Germănescu, timp de 2 ani. Eu după ți luai baclu, mi-am scris la 2 știi, mi-am scris și la Germănescu și la facultate și le terminai cumva în același timp. Va să ajungem, vreau să te întreb și de aceea, dar va să te întreb și de facultate. Vreau să te întreb tora la cursurile de antrenor. Când tu compari cu ce înveți pe teren tora, este diafurau, e diferit, ce înveți acolo și ce te agudesc de practică, efectiv? Te înveață lucruri bune și ți se pare că nu atât de mult? Nu. Tora s-a schimbat la noi. Eu cel puțin am avut și norocul. Pe mine la Federația Română, de când semnai cu Federația, pe mine Burchel Lucian mi la Federație, care este tora șeful școlii de antrenori. El fu 10 ani de zile șeful centrului la Hagi. Noi de acolo ni știm. Eu îi fui 6 ani practic jucător. Și am norocul ca el să lucrează doar cu ații de la UEFA. El nu lucrează cu altcariva, lucrează cu ații de la UEFA și crede-mi că him la an lumină și la an distanță. Cu cât treați ziua și cu cât ați burăscut cu el și avem cursuri cu ații de la UEFA, cu atât ne dau seama că nu știu țiva. Vă zic că învățăm de puțin la sculia de oa față de ți să înveață în afară de antrenori. Aia este vrei să-ți. Păi nu, că în afară tora este de la UEFA, tora dăm niște cursuri, vera trecută dăm niște cursuri care să răspândir în toată lumea. Adică până și ații din Jamaica cu 5 ani de zile, doar ți-a noi vara trecută, ca toată lumea să zburască aceeași limbă. Tora noi adărăm niște cursuri, eu fiu responsabil de licența ce în țară și tora adărăm niște cursuri cu ații de la UEFA care ți preda Bucureștiul, preda și Timișoara, preda și Oradea, preda și Galați. Asta era întrebarea următoare, ți-a dat la FRF. Da, eu fiu responsabil de licență C UEFA. Eu am licența A UEFA de antrenor, pot fiu secund la Liga 1 și principal la Liga 2 în momentul la ESO. Sau șef de centru cu licența poți la orice grupă de copii și juniori sau la academie. Și tot că mi repet cu oamenii de la UEFA, dăm niște cursuri pentru, eu fiu și coach educator pentru licența A, B și C posiu. Tine licența pe care o ai. La federație lucrezi cu tineri antrenori și la club lucrezi cu ficiuriții. Exact. Da. Noi la este vrem să adrăm la federații, practic adrăm, le urmăm calea antrenorilor cumva și la New Stars, la școala de fotbal, le urmez care piticilor da Dumnezeu să ajungă fotbaliști. Am două întrebări. Cum îi vezi la federații pe ei tinerii niți care să înveață, pe tinerii care să înveață să antrenori? Sunt pasionați? Îi vezi că in din pasiune sau in că minduiesc cu domnule Sanșo până poate să ajungă antrenor mare? Să știi că fui foarte plăcut surprins în țară. Clar, în orice domeniu sunt plusuri și minusuri. Sunt foarte mulți care o adară doar pentru parat sau o adară doar că este împins de fensul sau care e fensul în școală și decât îți dau parați altuia mai ghini da hisui. Dar în același timp trebuie să luăm lucrurile pozitive și trebuie să vedem oamenii care au potențial și care sunt capabili pe ții să-i aduni lângă tine, că doar așa poți să dai unei echipă bună în țară ca să predăm tot același lucru și să putem să schimbăm ceva în fotbalistul românesc. Că din păcate dacă o ținem așa și nu schimbăm ceva, uite-te că de atâta timp nu putem să ne calificăm pe nicăieri. Dar eu cred și sper că la cât de mult s-a schimbat rânghienitora la Federația Română de Fotbal, cred că în următorii 50 ani va să avem cu totul alt fotbal și cred că va să începem să avem și rezultate. Și alanta întrebare era cum este cu părinții ficiuriților, că din câte știm ninti, că și mine jucai în fotbal, nu la nivel profesionist, la nivel de juniori, știu că părinții sunt mai greu de strunit, mai greu de ținut decât cele mele. Cum a dat lucrul ăsta cu ei?
Cea mai mare problemă sunt mămicile, să zic sincer. Ele tot își ved copiii Messi și Ronaldo. Este o problemă foarte mare la noi. În general, românii, în general, au o problemă cu disciplina. Cu disciplina, nu fim deloc disciplinați și nu putem să... Uneori părinții își doresc cu mai mult decât copiii. Este cea mai mare problema noastră, dar cred că este peste tot. Să știi că, uite, fui și în Spania și ne zățeau aței că la academiile mari nu s-a întâmplat ceva, normal, la Barcelona, Real Madrid. Dar la școlile de fotbal să știi că și prea acolo, ci că părinții zburăsc cu părinții urlă, părinții pentru că și acolo spăltesc cu cotizații și tu ți spăltești. Este o problemă. Eu am norocul prin școala noastră că deja ne adrăm un nume și deja avem o entitate chiar și ne știe chiar toată lumea. Știu că la noi sunt regulile foarte bine puse la punct și la noi oricât de bun ei, dacă copilul nu are o educație cum trebuie sau părinții îți bagă peste antrenor sau încep ei să zburască mai mult decât trebuie, noi în secunda a doua le dăm legitimația în brațe să ducă eu vor, pentru că tata are o vorbă, mai bine lucrăm cu copiii mai puțin talentați, dar cu caracter și din familii bune, decât să lucrezi cu unii foarte talentați, dar care nu au caracter, pentru că ți lucrezi efectiv degeaba. La un moment dat, oricum vai cheri. Doar și că ai un soț de-a meu cu care juca eu pe Ialomița, întreabă lui Viu, m-ați văzut pe Ialomița, să vadă cum joacă și adară de țele cu topoare, știi cum joacă la vară. Eu știu, Tora, îți dai seama, să zici, mi ocup de toate județele de țară, de 42 de județe, eu responsabil pe toate județele la licența C și a început să umblu în toată țara, chiar când este examen final trebuie să... Eu am spus de Ialomița, că dacă eu și de Slobozia de fel, Ialomița era în Ialomița. Ialomița nu eram în Călăraș, era destul de aproape. Ialomița Nica nu fui, nu a început Nica cursurile, când o vali termină Vasneg, dar de atâta echipă, adică am vițai și mutrii cam ție asta în țară, eu sper ușor să zinim toți pe linia bună. Uite, Tora, mi-aduce aminte de o declarație al Rareșilie, ciorul de la Rapid, care zi în Franța și după aia îl dea de împrumut în Israel. Și mi-aduc aminte de protul lui interviu când zi în Franța, zice, domnule, uite, luam și-o adininte, zice, diafurau mare de România, zice, nivel de condiții, antrenament, meciuri, nutriție, zice, n-ai mai greu futimini, zice, intensitatea, fizic și psihic, dar intensitatea n-ai mai mare. Și ce vreau eu să te întreb, că nu m-aș la Rareșilie, vizui, mea Ianis, când îl zi în prota oară în Italia și sturnă, zis că era altul om, era mare, drag. Luis Munteanu și alții. Ți-a darații a Horia din noi, de jucătorii tinerii când îți duc acolo, în prota oară nu adară față și ei zic singuri. Intensitatea mai mare, alargă mai mult. Ți le adară și noi nu putem să le adrăm. Infrastructura care este în afară față de a noastră este de la cer la pământ. Adică este diferența foarte mare de infrastructură, de ția în viață și de mentalitatea pe care o au. La ei din Niț îi bag, îți joacă fotbalul rapid și fotbalul imediat după ți chiar mingea, si bă nebunit, suia înapoi. La noi nu prea se întâmplă chestia asta. Uite-te, la noi în țară, singura academie din țara este al Hagi. A încercat FCSB să adară un oară, îi băgă becalii la cât. O adră ora a doua oară, zisi că în veară, iar avea să bagă la cât. Cu Vasi Giambazi, nu? Cu Vasi Giambazi. Zvidem ți va să întâmplă la Rapid. Uite, și la Rapid ora a început să investească foarte mult să pară, a început să adară un centru foarte puternic, dar la cluburile mări este foarte greu în același timp că ai suporteri în spate. Uite-te, Rapid în play-off n-a avut obiectiv câștigarea campionatului, chirură 3 meciuri și deja a început nebunia și demiterea al Mutu și tot ce se întâmplă. Nu prea există răbdare la noi. Și dacă nu va să învățăm și nu va să înțelegem că la foarte mulți ani distanță față de fotbalul profesionist și fotbalul adevărat și că trebuie să o luăm de la zero și să înțelegem de la suporteri, la antrenori, la mass media, la absolut orice, sigur cumva un moment zero și de atunci să începem să formăm academii, să formăm jucători, că doar așa putem să avem fotbal mari,
cred că va să dăm ceva. Dacă nu va să înțelegem... Aței în afară, din iți, de când ajung, nu știu, până la 18, până ajung seniori, li dau și altul ceva, voi zic că, nu știu, măcar e mai bun, nutriție mai bună sau ceva, sau nu mult mai bună ca la noi. Nu? Nu există așa ceva. Nu există. Este cu nutriția și cu mâncarea mai bună și cu sunt doar povești sănii de fiecare jucător. Uite-te iară cât a zburat de declarații, a zburat Grealish de Haaland. Du-ți-a, domnule, când am zi liberă, îmi place să mă duc în club, să chiar o noapte, că următoarea zi am liber. Al Haaland îi place să ducă, să dar baie reci, baie caldă și să dară sală de forță. Au aține de fiecare jucător. Dar aței din afară au un program, să zici, chiar îl dau exemplu pe Hagi, au un program foarte strict și toți jucătorii foarte talentați îi bagă pe toți într-un mediu, unii îți duc la Arsenal, unii îți duc la Manchester United, unii îți duc foarte multe academii și în momentul în care tine îi crești să pituți în același mod, dar apoi la nivel de senior, clar, talentul a are diferența, dar la nivel de senior a mentalitatea lor. Care își dorește cu adevărat să fie profesionist și să ajungă fotbalist sau care nu. Pentru că să știi că munca ca și fotbalist durează doar 2 ore. Tine atâta te duci la antrenament. Tine te duci la ora 10 la antrenament, la 10 jumate începe antrenamentul, la 12 poți pleți. Dar contează cel mai mult ți-a dar celelalte 22 de ore. Ți-a dar de aia. De apoi asta dar diferența. Exact. Și uite-te, care e diferența între, ca zburăm de jucătorii români, jucătorii din afară. Ații la 16 ani, la 18 ani, când semnează primul contract, unii semnează pe 10.000 de euro pe lună. La noi, la Liga 1, sunt unii la Under 23, Under 21 în Anglia, care au salarii mult mai mari decât jucătorii noștri care îți bat la titlu an de an în Liga 1. Și de-aia este și diferența. Te duci în afară, de la bani puțin, dai de bani mulți și nu știi gestionezi toate situațiile astea. Ații au psihologi la toate academiile, au o situație financiară, deci au efectiv pe orice ramură, pe orice domeniu, te înveață careva ți s-a dar. Ți s-a dar cu banii când câștigi, ți s-a dar, ți-a face simțim, ți nu intri și tot așa. Dar noi nu există chestia asta, educația asta. Mm-hmm. Da. Tot mai vreau să te întreb, Niheam, de tine și adrași, știu că adrași facultatea de sport, dar apoi adrași o master de manager sportiv, nu? Și de, da, eu mi duc. Da, eu mi duc pe sport, clar mi duc pe sport pentru că este ne doream să dar, și eu nu preconizam că v-am lăsat și de vreme la 21-22 de ani, dar în momentul în care adică mi gândeam de atunci, când v-am ales clar, voi să rămân în domeniu și în același timp eu având pe mama e avocat, și să zici că toată copilăria mea fu cu anvițatul forțat la mine, recunosc, anvițatul forțat. Știu că atunci mama ne zise, având discuții cu ei doi, și ne zise să încerc să dar și facultatea de drept, pentru că după facultatea de drept eu pot să-mi dar agent FIFA. Agentul FIFA îi trebuie, pentru că îți dai seama, trebuie să știi toate legile și toate ațealii și de asta drai facultatea de drept, cu toate că nu cred că v-ați profesez, nu cred că eu făcut pentru a este, dar știi cum este, nu știi niciodată, eu te duci viața și important este să le ai. Asta te ajută. Da. Care vă zic că adrași și dreptul și adrași și facultatea de sport. Da, nu? Da. Este le-a curhit și după ți te-a lăsat de fotbal sau avea curhit și ninte? Masterliș erau după, adică mi-aveam lăsat de fotbal când o adrai Masterliș. Licențele și tot, eu toate licențele și toate Masterliș le adrai după ți mi-a lăsat. Te întreb că, uite, mutrea Ania știi că tine adrași și facultatea de drept și facultatea de sport, dar apoi ați adrași și master, adică vruși să înveți mai multul, că mutrim, și asta e amărtim, mutrim mulți antrenori la noi, nu știu cum sfentează. Gine, noi tot achicăsim că ei jucară fotbal la un nivel mai mare, mai mult, și nu au avut chiro de sculii, tine vezi că mulți însar etapele. Mi se pare mea, eu voi să te întreb, mi se pare că ei nu bitisesc cu bacul, nu bitisesc cu sculii de antrenori, și una acasă îi zic că ți-l zici patronul, gata, să dau la ție echipa, voi să fiu antrenor.
Este ghini că nu arabdă, că mă treci până afară și n-ai mai mulți și adară sculiile și da apoi să acasă de antrenorat. Da, îți dai seama, tu ora fiind și eu Încă în e o întrebare grea, poziția... dar și în domeniu. Și Da, așa fiind în domeniu, să știi că și eu după ți mi-a lăsat aici, după ți a început în Cheamă să antrenez, cu toate că era la nivel de copii și a început să am și rezultate, îți dai seama că și în capul meu era că eu Mourinho și Guardiola la un loc. Că în momentul în care ai rezultate și în care vezi că lumea te va, zici că și știi, adică crezi în capul tău că și știi. Până în momentul în care chiar dai de școală și în momentul în care începi să înveți și tu ora, dând timpul înapoi, îi dau seama cât de clar eram atunci. Știi? Nu ai cum. Din punctul meu de vedere, trebuie să le iei pe toate treptat. Trebuie să le iei pe toate treptat, că altfel nu ai cum să ajungi la nivel de performanță. Că poți să ajungi la nivelul nostru, care nivelul nostru, din punctul meu de vedere, la ora actuală, nu este de performanță, se poate. Dar ca să ajungi la nivel de performanță, trebuie să nu arzi etapele, care același lucru îi zic și a copiilor a mei, pe care îi antrenez, le zic că nu trebuie să ardem nicio etapă, pentru că cu cât arzi etapele tora, atât mai greu va ți hibă manclo când dai de fotbalul profesionist și fotbalul adevărat. Da, uite, iar cumva o lași mintea mea, minte să întreb, dar fără să zbrăm minte, că hai să ziceam, le zic cilimenilor, băi, băgați mâna așa, învițați, că poate nu ajungeți fotbalistă sau și dacă ajungeți, poate vă ajută că adrați și sculii, nu mai Păi, stau dar în eu mereu mi dau pe mine exemplu. Eu am o relație foarte bună și cu copiii și cu părinții, adică chiar avem o relație foarte bună în care eu le zic ții voi de la copii și ții caftul în momentul ăsta, că în momentul ăsta nu pot să le promit la niciun din ei că va să ajungă unul singur fotbalist. Eu ți pot să le promit în momentul ăsta este că voi să ascult oameni de ei și să le dau exemplele mele bune, exemplele mele proaste, exemplele a soților a mei, pozitivi și negativi, și să înțeleagă că fotbalul nu este numai despre talent și că talentul, oricât de mare ar fi, la un moment dat, dacă e o tragedie, un accentare sau ceva de genul, dacă tine nu ai un baz în spate și nu ai niște patalamani în spate, cum îți zici, ți va să dar de apoaia. Eu mereu le zic și le dau exemple la fotbaliști, foști colegi de-a mei foarte, foarte talentați, care unii săraci n-au nici bacul și nu știu țisadar, adică sunt șoferi pe Uber pentru că efectiv nu au țisadar. A este, da, te întrebai. Și ne-arisești că lidzâța este. Și Da, mie, este, eu mereu le zic și uite, ca să dau un exemplu, eu în fiecare veară și iarnă, noi adrăm turnee în țară. Plecăm în țară, ca că nu mai voi joc cu București, o să dai seama, joc an de an cu echipele din București, plec în țară și în general, bine, tot avea venit pandemia. A avut vreo 2 ani de zile cu pandemia când nu ne iasem cu trenul, dar până de tora începând, în decembrie, fui în Cluj la un turneu cu 2012, plecăm cu trenul, știi, cu copiii. Și mereu le zic ca copiilor, le zic să ne da carnetele, că trebuie să le luăm biletele de tren și mereu mi uit la notele lor. Adică eu anunțul, din 6 în 6 luni, anunțul, vedeți că vine turneul, care nu are noti bune sau care ved că este nasol la școală, nu mai in în turneu. Și uite, și părinții îi zic că cu fotbalul este singura armă care și ei și cumva, între ghilimele, și amenință proprii copii. Pentru că poți să le zici orice, poți să le zici că nu le mai dai smâcă, că nu mai ai voi în afară, că nu mai ai voi la școală, că nu mai ai, adică la meditație, ei abia așteaptă. Dar dacă le zic că nu mai ai voi la fotbal sau mai ales în weekend, că nu e meciul, că nu l-o lasă la meci, pentru ei e dezastru. Și, da, și uite că este așa îi ținem cumva și noi sub control. Da, e de bine. Este că pentru Sony s-a ca să ne ia sculia de ei. Vreau să te întreb dau 3 întrebări de fotbal. De estul fotbalul mare de Tora, nu fotbalul de Cilimeni. Te ajutar masterele pe specializare și tu chiși iam că lipsește să dar și altul ceva după ce pitisești masterele? Adică să te îmbunătățești cu altul ceva? Să zic sincer, cel mai mult și cel mai mult am învățat din practica cu Hagi la nivel de seniori și după aia cu tata la nivel de juniori. Nu-ți compară absolut nimic
câte Adică filmuleții bună e a sfârșit partea teoretică, ma partea practică, dacă ai de la care mai da, bună. este, din punctul meu de vedere, este cea mai importantă. Da, este foarte important să citești, să știi elementele ca să nu adari exercițiile greșit, pentru că la un moment dat sunt, mai ales când ai la nivel de profesionist, trebuie să ai grijă la dozarea efortului, ca să ajungi în timpul meciului să jucătorii proaspeți și multe alte aspecte. Și clara este, poți să le adari doar din teorie și doar din citit și de învățat. Dar fără practică poți să citești oricât ai vrea. Dacă nu ai careva să te înveață și careva care să arată, ți înseamnă și cumva tine să te bați de greșeli, adică să dai seama când o adrași antrenamentul prea tare și când o adrași prea ușor, sau că ți nu sunt copiii proaspeți sau sunt prea obosiți, nu ai cum să dai seama. Poți citești, să poți să te uiți la toate filmulețele de pe YouTube cu Pep Guardiola și Mourinho. Degeaba te uiți la ele. Dacă nu dai de ele pe teren, este Uite, egal cu zero. mai vine doar o întrebare, una dispută în fotbalul românesc. Și de acord la echipe să aibă psihologi? Da, da, eu avut doi psihologi, eu avut pe Alina Ghetgheșan, care este psiholog numai la campioni olimpici mondiali, în gimnastic, în femeia este la cu totul și cu totul alt nivel, și îl mai avut pe Andy și pe la echipa națională și la sportul fu el și la Hagi. Adică noi chiar avem psihologi, Hagi ține de chestia asta cu școala și cu psihologul și cu dezvoltarea jucătorului personal. Adică acolo chiar ai toate condițiile din toate punctele de vedere, de la kinoterapeut, la antrenor secund, preparator fizic și psiholog, să zici, adică ai absolut, au o evidență și la școală cu absolut toți adram. Și cred că, să zici, adică dacă zburăm doar de noi, uite-te ca drept dovadă Hagile are pituti și are rezultate. În afară cu care zburăști au de 2 ori mai mult ca la Hagi, au rezultate de 2 ori mai bune. Ații care n-au, uite-te că azi sunt mâinii dispar. Aș și tot asta luchem de fotbalul mare, vreau să te întreb, am 3-4 întrebări de fotbalul mare, mă aminte de asta, vreau să te întreb, ți turlii de antrenori din afară ți arisesc cu mai mult, 1, 2, 3 și ți stil de joc la voi, zic de antrenori de senior, pentru că Dunăua nu știi de antrenori, tine Mindescu că știi și antrenori de cilimeni, dar tot să zburăm de antrenori seniori, că nu știi tot Dunăua. Din afară și români, ți antrenori și stiluri de antrenori a Țăresescu. Eu ți zic, de la copii și juniori mi-a plăcut fotbal ofensiv. Ania mereu, eu pro fotbal ofensiv și mereu îl juca. Eu fui un jucător ofensiv. Și să zici, pentru mine ca model lui Vasib mereu Gica Hagi, ca și român, și antrenorul meu preferat din toate punctele de vedere este Guardiola. Ți-a dat Horia Guardiola de lanță, că tot la Mutrescu la meci, ni scânt eu mine care fiu fan și Mutrescu tot la ce sistem joacă, cum joacă, ni scânt eu la Guardiola alăxește, ni se pare aia cât de mult sistemele în timpul unui meci, încât ni scânt eu în mine, bă, dar ți joacă tot, eu joacă cel, eu joacă Stones, Mutrea la semifinala cu Real. Ți juca Stones la închidere sau fundaș? Mijlocaș central, da, îl băgă la închidere, îl băgă Aoia este, pe lângă că este un geniu, clar este un geniu, și veți și atâtea interviuri și a Robben, când s-a dus în Germania și nemții, știi că din ale lor nu i-a scos pe nemți, și zise Robben, omului este Zurlu la două noaptea mi-a sună să-mi zică cum trece în terenul următoarea zi la meci. Adică e clar, e o nebunie, dar cred că are și har, care, uite, este oariși Gica Hagi. Fără har, adică harul este sportiv și harul fotbalistic, care adară diferența față de lanță, care cred eu cu au avut și Cruyff. Nu lua câți ai, nici ca jucător, nici ca antrenor, dar sunt niște oameni care băgară care revoluționară cumva fotbalul, sistemul de fotbal și tot ceea ce înseamnă posesia mingii și fotbalul ofensiv. Uite-te una echipă ca Real Madrid într-o semifinală de Champions League, părura seara o echipă de juniori. Deci, efectiv, zis că jucau niște seniori contra unor juniori. Nadrar, în primele 15 minute, aveau 13 pase. Nu puteau să dară o pasă pe minut.
Despre asta e fotbalul ofensiv. A este turlii de fotbal țărisești, că altă turlii mea sunt antrenori care amintă trofee, ma nu joacă atât de spectaculos. De exemplu, Minduescu Naima Mare este Mourinho, nu? Care nu joacă Mourinho de la Atletico Madrid, cu Diego Simeone, mai sunt Diego Simeone, corect. Da. Yeah. Da, nu sunt stilul meu. Nu-i pe placul tău. Nu-i pe placul meu. Mourinho este un antrenor țipozâs de Mourinho. Ius Dusi câștigă peste tot. Cred că la noi și la Chimia Brazi, dacă ini, cred că și cu aței, Asadară ceva, nu știu, promovează, câștigă ceva. Este antrenorul trofeelor, e clar, dar se uită numai pe rezultat. La Guardiola îmi place că rezultatul este în urma muncii, care este încerc și eu să implementez chiar de la copii, chit că lucrez la ei săniții, îmi place să vadă cel mai mult și mi bucură foarte mult când părinții de la echipele adverse sau antrenorii de la echipele adverse când mi duc la turnee, după meci în la mine și mi felicită și la un moment dat când mi ved a doua oară în alt an, îmi zic dacă cumva erați cu tricouri albi și nu știam ți echipă hits, voi numai prin stilul vostru de joc ne dau seama că hitați de la București, His New Stars de la București. Adică avem cumva deja o structură foarte bine pusă la punct și cred eu că este zbeadi. Hai tora că him aproape în România și avem în weekend un meci super important. Cum vezi meciul Faru FCSB care poate decide titlul în România? Să dai seama, mi doresc jucai atât timp la Faru și fui, cred eu, format ca om de acolo. Mi doresc foarte mult să câștigă Faru, mai ales că cu toate că tora sunt apărțăți, că foarte mulți foști colegi de-ai mei sunt la FCSB. Uite, Pintili, care este tora la FCSB, Hisu este la mine la 2012, e la New Stars, nu este la el la FCSB, care cu el, Hiu soț foarte bun. Dar trebuie să recunosc că mi-aș dori foarte mult să câștigă Faru, să câștigă Hagi, pentru numai Daraua nu este vorba de... Ne doresc numai pentru Hagi și toată pasiunea pe care știu eu că o are el și cum, da. Numai pentru el ne doresc cu chestia asta, că știu cât muncește și ți-ai putut să dar acolo din nimic, de la zero. Vrem să te întreb aici și aia este dicțiunea întrebare, dar apoi va să avem 3 întrebări mai personale și 3-4 întrebări și ne apropiem de plictisită. Ții jucători ți-aresesc cu români, tora, care nu ai să consacrați, care joacă, dar cumva și din campionat sau care ziră și sunt tineri, care mi-nduiesc să tine că au șanse să ajungă la un nivel, nu știu, de protele 5 campionate, cum joacă Răzvan Marin în prima ligă din Italia, că noi știi că avem de puțini jucători care de tineri este din campionatul României sau care ziră capitul, care mi-nduiesc că au vreo șanse, îi vezi tine că poate să ajungă joacă în protele ținții ligi. Ania, în afară, clar, de Răzvan Marin și de Ianis, cred că și Ianis, dacă nu avea ghinionul cu accentarea, mai ales că avea ieșit Scoția, este un campionat foarte dur în primul rând și nu mi-așteptam niciodată ca Ianis, la cum îl știam eu, să dară fața acolo. Dacă nu inea groaznic accentare este, eu cred că pleca în Spania, cred eu, că lidea el, 100%, că avea deja oferte. Dar mie îi place foarte mult. Eu luam cățai pe Luis Munteanu. Noi eram deja mări. El era cel mai mic de la noi din Academie. Avea, cred că, 8 sau 9 ani, când nu știu cum putură atunci părinții să mă lasă singur în Academie și noi aveam grijă de el. Era cel mai mic. Era un mic și un grăsan, să zic când era mic, dar etapă de etapă când ne întâlneam cu el, adică în weekend după meciul, ne tățea cât de 8 goluri, 9 goluri. El din mic îi plăcu golul și fu golgheter. Eu îi prevăd un viitor strălucit. Îi place foarte mult de Luis Munteanu. Da, Cenia, mi-a risește Cenia. Tora ne turnăm nici și la tine. Vrem să întreb, ții hobby-uri ai tine, dar tine în afară de fotbal. Când o ajungi tine acasă, după toată ziua pe teren, sau tu weekend, ți-ți risește să dai? Să zic sincer, de 2 ani de zile, aproape de când semnai cu federația, la mine de luni până nu mai am nicio zi liberă, de luni până duminică efectiv șed numai la federații sau pe teren cu niții și în weekenduri la meciuri
și seara avem o echipă de mini-fotbal, eu, Petre Marin, în București, chem la două La competiții. D'Angelo? La D'Angelo? La Diamond și la Victory Cup, la CMFB, la campionatul de mini-fotbal național și la Victory Cup, chem în Liga 1, chiar tot anul ăsta. La Victory, deci la Alanță nu și în Liga 1. La Alanță care joacă în Ba da, la două lichem în Liga 1. La două lichem în Liga 1. Este echipa al Petre Marin. Petre Marin puțin s-a lăsat de fotbal și a drău unui echipă numai de foști fotbaliști, foștii lui colegi, e fantastici. Eu joc cu Bănel Nicoliță, cu Ghionea Sorin, Paraschiv, Neaga Adrian, Gigel Coman, Bogdan Pătrașcu, Torai Lonșpești, să mai tineri, Pintilii, Bourceanu, Marius Popa. Și plus, pe mine mi-l imediat când mi-a lăsat cu Hagi Nizis și să dar și o parte din echipă. Și să zic sincer că săptămâna trecută, din luni până vineri, avem 4 meciuri la mini-fotbal. Că jucați în două competiții. Jucăm în două competiții, jucăm și în campionat, jucăm și în cupă tora. Și chiar mai râd uneori cu Petre și cu Sorin și ne zic, am început să jucăm mai mult fotbal decât atunci când eram profesioniști. Da. Deci, e moșutic la fotbal în sală, da. Să zici că jucăm și noi în Liga 3. Mini-fotbal, noi nu jucăm la fotbal în sală, mini-fotbal. În afară jucăm, dar mini-fotbal, da. 5 plus 1. Da. Dar mai vrem să întreb, Tora, cărți de să când aveai Chiro minti autobiografice de să cu fotbaliști, cu antrenori, știi că scoase rămânsă. Da. Le-am în zeană la mine în bibliotecă. Am al Zlatan Ibrahimovic, al Pep Guardiola, al Klopp, al Mourinho, am foarte multe cărți pe care, bine, și periodizări și altele de fotbal pe care le mai citesc eu, nu de anumiți oameni. Mi uitai și nu știu câți uitară la documentarul al Michael Jordan, care nu are neapărat legătură cu fotbalul, dar are legătură cu sportul de performanță. De cea mai înaltă performanță. Care vă aduc că citesc autobiografii de din sport. Da. Îmi place și intru și pe internet, îmi place și citesc cu interviuri, îmi place și citesc cu viața oamenilor, cum ajunseră de plecară, că na. Și așa gine, Minduescu că știu ți vrei, dar te întreb să afli dumneavoastră, eu te vezi peste mai mulți ani. Ți-t vezi să dai? Tora, cred că Tora e în perioada în care am foarte mult de învățat și de acumulat și am norocul să șed lângă oamenii potriviți, atât la New Stars cât și la federații și cu ații de la UEFA, și cred că în următorii ani trebuie să astor cu tot, știi, ca un burete, știi cum este, să am cât mai multe informații. Voi nu pot să renunț la eșseniții, le promiși între ghilimele că voi să aduc măcar până la fotbalul de 11 la 11 și să încerc să dar pasul la Academie Mare. Noi avem parteneria cu Academia Hagi, noi avem parteneria cu ei și mi-aș dori cât mai mulți copii să ajungă acolo. Dar cu siguranță, Pistian, cred că ne doresc să ori un antrenor la loturile naționale, ori la o echipă de seniori. Voi s-a dat pasul spre seniori. Cu siguranță este în Vestora. S-a dat pasul spre seniori. Tora îți vedem ți Vasil. Nu e așa. Ajungem și cât BTC-tă și tu BTC-tă, noi avem 3 întrebări. Înainte de aceste 3 întrebări, nu știu, vreau să zic, să te întreb, să le zici a oamenilor, a părinților, că am gândit că înămotrire și va înămotrească în 2 părinți, îi îndrumi să ducă câtă fotbal sau câtă să adară sportul? Nu poți să îndrum doar către fotbal, îi îndrum să adară orice sport, pentru că în ziua de azi nu mai sunt, uite-te, du-te în parcuri, cum eram noi când eram niți, ne jucam de dimineață până seara, tora, din păcate, parcurile, ved că sunt închise, școlile sunt închise, totul sunt închise, copiii nu mai au să adară mișcare, de este sunt foarte mulți sedentari
și îi sfătuiesc să adară orice fel de sport ca să mai lasă laptopurile și telefoanele și gadgeturile și tot ți astea în ziua de azi, pentru că din punctul meu de vedere cu toate copiii în ziua de azi sunt, cred că mult mai deștepți decât eram noi și au mult mai multe informații, dar în același timp parcă mulți, fără să jignesc și fără să zic prostii, parcă foarte mulți sunt autiști și tot ziua cu ochii în telefon și cu ochii în laptop și nu mai văd cumva realitatea. A și sportul și mișcarea în general și că este fotbal, că este not, că este tenis, că este basket, orice fel de sport ar fi, să distupă mintea și cumva te integrează într-un colectiv. Și cred că este cel mai important în viață. Sigur, si un pic și disciplinat, te disciplinează sportul în general, și cred că le zic tuturor părinților. Le zic că nu contează că este sau nu este talentat, că fiecare ramură sportivă au și oameni talentați și oameni netalentați. Dar este fiecare, uite, la noi, de exemplu, la New Stars, sunt copii de performanță, între ghilimele, și copii care vin efectiv pentru mișcare. Sunt unii care, crede-mi, nu știu să meargă corect pe stradă. Noi, tema noastră, este pe cei care nu știu să meargă, să-i învățăm să meargă. Înțeles? Deci despre asta e vorba. Deci, care Clar, și clar. sport de masă, nu mai sport de performanță. Exact. Noi avem și inițiere și așteptăm pe toți cu cel mai mare drag și că despre este vorba la vârsta este. Pentru că, ți zici, nu urmărim deocamdată să adărăm fotbaliști, urmărim să adărăm oameni. Da, am șat. Tora ne apucăm de pitisită și tu pitisită avem tot na 3 întrebări, de toți oaspeții. Și prota întrebarea este, ți Zbor Armânescu ți-a răsește n-ai mai mult? Ți Zbor Armânescu. Era Agapi multă. Agapi. Și mai am eu un soț care, uite, că zăstinii de Galați el, care mereu cu el arăt. Prima zboară armânească pe care o am zis eu, fu armânul nuchiari. El mereu când mi sună, mereu este înghițiți un ciurea, fu cu mine coleg la Hagi, și mereu când ne-a închide telefonul să este, mereu înghițiți armânul nuchiari. Bun zbor. Bun zbor. Dar apoi a ții mâncare armânească. Să resești. Mindeoscu că mai clar piperchi cu ghiză, dar drate de mama. Să zic sincer, la drate de mama ți-alii îmi plac cel mai mult. Și de Didica Dumnezeu să o ierte, clar pitili. Pitili erau mâncam... Coordonat Marianu Țăresescu sau cum? Acuri? Coordonat Marianu. Ba da. Dar cu prea multă ciocolată pentru gustul meu. Eu nu mânc atâta Nutella. Îmi plac mai mult fructele, prăjiturile de fructe. Dar clar, pitili, să zici, de praj, de spanac, cel puțin da un pitu de spanac, de nenea să ne mâncă zicea ditri. Și ația ditsoni, evident, că toți știu, ții cânti Armânescu. Sau ții cântiții, asta e mai mult. Când eram mic, să zic sincer, cel mai mult cânticul care îmi plăcea când era mic era un Johnny Mușat. El perifanul ăsta era. Dar tot să zic, adică ascultul, mai ales cu Ampi Maria, care nu ascultă nimic altceva în casă, e cel mai multă muzică, ascultul cam orice, ascultul și pe Elena, îți dai seama mereu când o scătiși cât un hit, cât un melodie, pe Crista Lupci nu mai zic, chiar pe toți, nu am un melodie care zic că e preferatul, dar este un Johnny Mușat mereu în de când eram mic. Yeah. Dani mi-a risip mult movetea și Minduiescu că poate ne vedem la fotbal, poate ne vedem la Europeadă. Uite, îți zic, Tora, că noi nu știm cum te agărșim să te întrebăm, e că batea mea, că na, dar poate alaltă oară ne vedem la Europeadă, că armânii știi că neg de mai mulți ani la Campionatul European al Minorităților. Mare drag. Yeah. Și ce zic, Nicanoară, că ne-a risip mobetea, știi, alanță mutritori, să știți că ne vedem și stămâna alantă, ca să ați adit Sony emisii Tora, veara luăm și noi pauză. Mersi, Dani, și ne avem cu ghine. Să mulțumesc cu mult de tot de invitație, chiar fu un onoare și sper că
Sper că fu tot ghini și că lumea se bucură de podcastul ăsta, cum se numește? Este un podcast armânesc. Podcast armânesc. Adrag și Corect, armân un podcast. Ghini. corect. Seară bună. Seară bună, pa, pa, seară frumoasă. Ciao.